Domnul Fenechiu, ca să ne aducem aminte cu toții bine de tot, domnul Fenechiu a participat cu toată energia domniei sale la dărâmarea singurului guvern condus de un ieșan. Nu am să obosesc să spun acest lucru ori de câte ori mă voi întâlni cu dumneavoastră. Asta ca să știm cine este domnul Fenechiu, cât de mult contează pentru domnia sa calitatea de ieșan și cum pune preț, în primul rând, pe afilierea la partid, înainte de a fi un adevărat om al locului. Venetic în caracter, domnul Fenechiu este și cel care, alături de alți membri ai USL, consilieri județeni, au refuzat, și repet, au refuzat soluția pe care guvernul ungureanu a găsit-o pentru chestiunea aeroportului. Probabil că vă aduceți aminte, în două rânduri, odată prin prezența mea în calitate de prim-ministru la Iași și apoi prin prezența ministrului de resort, a domnului Nazare, care se ocupa de transporturi, am venit către Consiliul Județean cu o soluție capabilă să ofere rezolvarea unei probleme care trena de ani de zile pe seama incompetenței administrative, bineînțeles, și a calculelor de câștig personal, în ceea ce privește aeroportul Iași. Ei bine, majoritatea USL din Consiliul Județean a refuzat soluția pe care am oferit-o atunci, soluție care ar fi pus la punct chestiunea aeroportului în maximum 1 an și jumătate. Înseamnă 18 luni. Și uite așa, s-a mai pierdut timp, foarte prețios, cred, pentru toți ieșenii, în a pune punct unei probleme care bântuie administrația locală de mai bine de un deceniu. Asta ca să știm cu cine ne confruntăm. Și de ce cred, în modul cel mai sincer cu putință, că orașul, din păcate, e blestemat să aibă ca reprezentanți în Parlament sau în conducerea, în administrația locală, oameni care nu sunt afectiv interesați de bunăstarea ieșenilor. Afectiv și aș putea continua economic, social și politic. Este una dintre cele mai improprii reprezentări pe care Iașii o au și este pe nemerit. Pentru că Iașii au nevoie, trebuie să-și asume o cu totul altă soartă, nu să fie prizonierul poftelor personale ale reprezentanților USL. Sunt născut aici. Până la vârsta de 28 de ani am stat în Iași. În continuare, în Iași se află familia mea și familia soției mele. Sunt ieșean mult mai mult decât este ieșean domnul Nechita. Domnul Nechita și-a găsit de lucru în Iași. Nu este ieșean, e altceva. Vă rog să mă credeți că nu mi-a venit când am auzit prima dată de chestiunea asta, nu mi-a venit să cred. Am crezut că este o glumă proastă. Eu nu-mi pot imagina orașul Iași fără TI. Fac parte din amintirile adolescenței mele, fac parte din amintirile studenției mele. Știu ce înseamnă luna mai la Iași, când tot orașul este cucerit de aroma teilor. Și pentru aceasta nu ai nevoie să știi biografia lui Eminescu. E suficient să te plimbi în Copou, era suficient să te plimbi în Copou și pe străzile principale ale centrului. Când am venit în Iași astăzi și am văzut ce s-a întâmplat de fapt pe Bulevardul Central, pe Ștefan cel Mare, m-am bucurat că e pavajul refăcut și în același timp am văzut cum arată astăzi centrul orașului. Ca un cap de bătrân care și-a pierdut părul.
Nu vă uita, nu era vorba de dumneavoastră, nu vă faceți probleme. Copacii nu vor ajunge vreodată să dea profil orașului. Teii îi dădeau înălțime. Arborii care au fost plantați acum îl coboară. Îl fac un oraș de etajul întâi, parter și etajul întâi. Toată personalitatea arhitectonică a centrului orașului, care însemna clădiri de sfârșit de secol XIX, început de secol 20, stil eclectic, central european, toate au nevoie, că așa au fost proiectate. Au avut nevoie de un joc de umbre și de lumini, într-un ansamblu care însemna inclusiv teii care se aliniau în lungul bulevardului Ștefan cel Mare. A devenit un oraș în care se vede calcanul caselor. Dintr-un oraș cu parfum cultural și cu mister estetic, a devenit un oraș dezbrăcat. Ultima oară când am spus că e un oraș gri, prin noiembrie anul trecut, domnul primar Nechita s-a supărat pe mine. Acum când spun că arată ca un oraș dezbrăcat, probabil că o să se supere a doua. Își pierde personalitatea orașul nostru, din păcate. Nu știu cine a avut ideea aceasta formidabilă. Eu am fost convins că un oraș, cum este orașul Iași, are de câștigat mai mult din justa utilizare a banului public pentru a acoperi proiecte de interes public real, și nu pentru a sluți unul dintre orașele cele mai frumoase ale României, altădată.